Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod. Suntem aici cu Andreu și Robi. Salut! De data asta ne jucăm și noi un Rocket League. Da, și zic să începem, nu? S-a băgat aici ceva limited mode, Spy Crash. Și zic să ne jucăm și noi un pic. Băgăm vreo 2-3 meciuri, vedem. Sunteți gata, băieți? Da. Nu. Aoleu. Ok, băieți, gata. Ne-au băgat în meci. Cred că mă uși pe joc. Mă duc eu și... Mă duc eu, mă duc, da. Bine, hai amândoi. Eu rămân afară. Andrei, du-te și Du-și-ți ia boost. N-am mai jucat de o eternitate jocul ăsta. Așa, nu mai știu jocul. Aha, Da, Andrei. am început bine. Bă, dar... Am început foarte bine, A, bă. unde erai, Andrei, mă? Nu boost, ești... Ca un foarte. A, băieți, mă, să mi-au boost. Bă. Uleu, că am venit spre mine. Pac, am luat... Spărgătorule. Du-te, Justin, du-te! N-am boost! De mie! Mă. M-a luat. Nu! Nu! Uleu. Am dat în partea greșită. Tata... Nu! Eu! Bravo! Bă, mă băbuiși pe mine. Am făcut. Andreuș! Pasă! Iustan! Ce pasă, bă, să-ți dau? Uleu, cred că ar trebui să-ți dau pas. Iată. Hai, băiete! Robi. Dar nu mă Mai dezamăgit, băiete. bun. Aha. Aha. Pa, Andrei, pus! Dai pasă? Poți dai pasă? Uleu, de pe râ. Am dat un chișor. Aoleu! Bravo, Andreuș. Hai, dai, bă! Dai! Bă, dar nu am ca... Gol! Si! Aoleu, Este, bă. Dai, nu știu. Am apăsat să dai. o apăsat râda. Bă, dar... Practic și-o dat gol. Știu. Hai, du-te tu, mă rog. Mă duc eu. Da, da. Ei. Bă, băiete. Nu! Bravo! Dar fură boostul. Uaa, ce gol frumos dau. Du-te încolo, du-te încolo. Bun, Justin. Dar nu mai știu, vă v-ați mai încălzit. Andrei, du-te. Mă duc. Seba! Hai, ce Bă, era să ating. Oleu. Nu-i bine, nu-i bine. Păi nu-i bine. Să mor. Ia-l. Bun. L-a pierdut. Ce pe ăsta le-au? Pierdut că nu... Dacă Deci, stai. l-am luat eu. Stai, m-am cam blocat. Sus. Da. Bravo, Andrei. Andrei. Andrei, mai repede. Mă. I-am dat drumul. Dar nu mai izbiți. Eu nu mă izbesc. Asta un pic în poartă, că presimt eu așa. Ceva. Mamă, ce mai am și cu zborul. Eu! Și-o dat autogol. Nu. Unde și-o dat, că nu și-o dat? Oleu, cam vin. Da, bun. Era să nu prind. Da, Andrei. Bravo, Robi. Hai. O, da, si. Hai. Bă, iar cam vine. O, băle, băiete. Bravo, aia zic. Bă, linișterați, măi. Am văzut. Dar nu mai știu cu zbore, înainte mai știam să joc dacă. Era măi, o, Noroc, Alea am că sărit. nu te-a atins. Hai că mă duc eu. Aha, au ieșit unul, bă. Da, au intrat altul, cred că un bot, da. Ba nu. Bă, Robi, ce faci aici, bă, te chinui să iei boost-ul. Pe cine am luat? Aha. Da. Bune. Du-te. Sari. Este, Bă. Te-ai dat, bă. Asta-mi golul meu! Golul meu! Hai Era să ce mă gândeam că mi l-ai luat. Da, era să le iei. Am observat. Aoleu. Dacă nu dă din cred că l lua. Hai că mă duc eu. Hai că vin și eu.
Ah, am luat-o. Bravo, dar ai luat-o cam strâmb. Nu știu. Dă pasă, pasă. Asta așa un pic, Dai băieți. drumul, dai drumul. Dă drumul. Ma. Hai băieți! Ai scurcat. Robi, ce faci? Ne sabotează. Paralel, omul. Hai stai un pic, poartă. Bun, bun, Andreuș. Vezi că vine unul cam... Nu luat. Bun. Robi, ce mi-ai luat? S-a luat. Că am pierdut-o, băieți. Luat. Oi! Aha. Avem prea mult. Mamă! Aha. Bun. Du-te, Justin, du-te, Justin. Să mă bubuie. Du-te, Andreiuș. O, ai văzut? Am cam rămas... Ribozo. Ma. Ce... Robi era să zic eu ceva. Ba, ce-am făcut? Eu n-am făcut nimica. Păi mi-ai luat-o. S-am luat-o. Nu cred! Mă. Bun. Eu? Bun? Bine. Oh, boy, toate. Bun. Air dribble. Easy, Da. motan. Dar de ce nu mi-a dat asist? Nu știu. Easy. Noroc că i-am dat drum. Easy. Bă, ce toxic. GG, așa să spune. Nu, ești toxic. Oliu. Hai, spargătorul din uși. Acum să ne dea un combe, dar n-ai. Imposibil. Au, crezi că o cam ies foarte băieți ăștia. Aha, Hai, spărgătorul, luați-o. Da. N-am apucat. Na, de ce n-am luat? M-o cam jep. Da, am trecut pe sub ea. Și Alt F4 banit, s-o bat. Hai că mă duc eu. Hai! Ești Andrei. Oh. Bravo, Justin! Da? Nu ne dă combe. Nu. Uite, Am fii vrut atent. să scriu ceva pe chat. Eu mă duc. Mă cheamă ăsta, Artemeleon. Stai să vezi că e. Artemeleon. Sparg eu capul. Hai băi! Unde-i? Stai să vezi. Ah! N-ai treabă cu Robi. Un pic spărgătorul din uși. Și eu la fel. Eu Uite! Bă, dar de ce nu se mai oprește? Ne sabotează. Ah, Ne cam sabotează. uite așa să oprească meciul. Oleac. Era să ne dea combe. Nu, n-ai treabă. Un pic de timp dacă mai era. Băi, și mi-am pierdut contul. Băieți, Așa. revenim în al doilea meci. Da. Ok, băieți, suntem în al Nu! doilea meci. Casual 3v3. Cred că o să Da, mai da. dăm și un comp pe trio. Bar n-am. Mai vedem. Da, combe, Hai, dar băi, n-avem. scot! Păi, nu. Scoate! Haide! Și... Bă, dar nu mai știu să joc. La... nici eu. Nici Da. Bă, Și-a dat autogol, bă. Bă, m-am trolat pe Robi. Acum nu mai știu. Mă trolez eu singur. Și bune-s băieți ăștia. Da, bine, hai. Na, poate să prefac. Gol. Aha. Andreuș! Meci în mâinile tale. Bun. Mă ui, să vezi cum. Bă, mi-a furat ăsta bun. Paul Cruz. Mai. Scuze, Andreuș. Bă! Bă. Bun. Bun, că... Bun. Fac-o.
Pregătiri din uși. Dă greș. O, da? Vă scot băitani. Hai! Hai, stan. Un pic cam strâmb. Ii bodurul. Mă că spate să-mi iau un boost. Hai te. Aia. Ia uite, ota la ea. Ota la ea. Ota la ea. Bă, Ce hot, s-o ispit în mine și după ăla telefonul. spărgători din uși. Dar tu erai la? Uite la, când te-ai ispit în mine. Dar stor mă băgam eu, o să... Da, lasă-mă nimic. Mă duc eu. Uai, ce-ai făcut, Robi. Bă, Bun, bun. mamă, ce bună-i băiatul acesta. Ha! Hai! Hai! Da, scos-o. Ha! A, ce mi-a luat-o, frate. Numero... Capibara, numero 1. Ha! Uite așa, acum am dat gol, Robi. Andreuș, Andreuș. Mai rezist un pic. Mamă. Hai de capul meu. Nu! Ce era să fac? Ce era să fac? Scoate-o. Da. Scos. Lasă-o! Băi, Iusane, ue, Robi. Dar nu te văd în spate. Ue, stai că m-am ciocnit cu unul. O, da? Dacă... Pic așa. Pe vremuri jucam mai bine, acum na. A? De buget. Hai, spărgător din... Da, băi, omul. Ah, Mi-o fură de pe șut. am câștigat și turnamente. Na, acum... O, da. Așa, iesă. Ăsta e a meu. Am zis. Easy! Am vrut să sar, dar n-aveam boost. Păi m-am dus în aer, dar nu știu ce se uita. Am văzut. Eu i-am făcut o ofensă, știi, că dau Da. Mal. Hai, spărcător din uși, du-te. Spărgătorul. M-a împins unul, ce vrei să-i fac? O, da. Stai așa. Mă. Așa. Aș aprecia să dați voi un like, subscribe, da, știți voi. No? Corect, băieți? Da, corect. Aprob. Măcar să facem Bă, și noi 10 like-uri. Nu! Se duc cu avut. Andrei își mai rezist un pic. Gol. Da, Mamă, ce era de plângă. o, da. Bă, dar îmi iau ăștia boosturile. Hai. Hai, 30 secunde rezistați. Andreuș? Am muci. Hai că mă fac un pic în poartă. Ies din poartă. Eu aprob. Yes. Nu. Ce prost, și-o scos eu singur. Cine? Bun, băieți, ne vedem în al treilea meci. Ok, băieți, suntem în al treilea meci. Compe trio. Sperăm să-l câștigăm. Dar nu prea cred. Compe? Da, e compe. Stau în poartă, mă pus cam. Bine, stai poartă. Stai în parte, mă duc eu pe ăștia. Știi și tu să...
te duci înainte. Înainte Robic era portar bun, dar acum... Nu mai e nimic. Andreiuș, bate! Aoleu. Ce portar nebun. Ter Stegen, tu ești. Nu. Uli! Stai mă, că îmi poartă un pic. Dacă rezistăm până la overtime, să zici, să rămână. Da! Aoleu! Mamă, ăla-i singur. S-o scot. Scoate-mi. Hai că tu mai scot. Bă, dar ăsta-i singur, sărac. Sezonul 6, ăsta a câștigat turnamentul. Sezonul 6, noi sezonul 4, e greu. Bă, parcă vezi ce face. Andrei de pe lângă. Așa. Ia să-i dau gol. Aha, ia dau gol. Gături din uși? Nu apără, nu. Bă, ne bate ăsta, ești nebun. L-am făcut pe Robi în echipă. E și bun e băiatul ăsta. Opa, și cândva mai bun. Lasă, că data viitoare o ape. Dar să mai dăm măcar un gol. Sau două. Stai! Lăsat-o! Un pic? V-am deschis-o? Bă! Andreiuș! Andreiuș! Mamă! Sunt Andreiuș! Ia uita-l! Oh! Da, băi, gata. Serios acum. Easy. Bă. Da, bă. Bă, dar vreau fum! Hai! Ce unde ai? Să dai acolo. Hai, scoate-o. Da, ce să mai scot amu? Bă! Wow. Stai, bă, că a fost o schemă. O strategie. Andrei! Nu! Băi! Mi-a oprit-o, dar nici nu-a scos-o. Bună mea. Părăgător din uși. Stați așa, vedeți ce frânt. Vama, l-ai fac! Gol? Nu, gol. Bă, nebun. Ajutor! Nebun. Ai văzut? Unde e ăsta? Uita-l. Ota la ea. Las că bă. O, da, cred că am dat gol. Cred că da. Nu. Da? Bravo, Robi! Bravo! Cel mai bun, tu ești. Știu. Atla pe Robi, oa! Mamă, Robi, ce bun ești! Mă vă scoate. Prea nebun. Băi! Băi, ce negru împuțit! Hai băieți, poate câștigăm. Bă, din glumind ăsta e singur și face față. Noi vreți să juca Rocket League. Băieți, vă mai spun o dată, nu uitați de like, subscribe. Că ne ajută și pe noi, da, ne motivează. Exact. Robi, du-te acasă, Robi. Uite acasă, pulcte. Uite, mă înțelegi mie. Hai bă, nu pierd. Uite-l. Uite. Ha? Hai băieți că l-am blocat. Spărgător. Hai! Mă duc. Unde-i mingea? Haide. Bine. Hai, că o să... Nu cred, am ratat ăsta. Hai băieți. Cum dați cu mingea aia? Bă, Robi. Stai un pic. Hai Robi, că știu că poți să... Ce bro?
Nu mă duc gol la noi, dacă ești așa. Da, un pic? S-o băgat, bă, dacă nu s-o băga... Era. Mam, intrăm... Intrăm în stai. Aoleu, nu cred că intrăm. A, ba da. Ba nu. Taci. Da, o rapid, Băi, băieți, nu vă băgați! Lăsați pe ei! Bun. Vezi, era să scurt. L-am bătut pe băiat. Acum stai că nu, încă nu. Bă, era să Bă, scurt. dacă ne dă gol, doamne. Hai că mă duc eu. Eu sunt pe colț. Nu te du, nu te du. Vrem să dai gol, Și ne vom vedea data viitoare. Nu uitați de un like, subscribe. Na, știți voi. Noi am fost Justin, Robi și Andreuș. Pa, pa! Pa. Salut.